O bătrână din Serbia, care locuia într-o colibă sărăcăcioasă din munți, a primit o avere uriașă după moartea soțului, care emigrase în Australia. La primirea banilor, însă, bătrâna a făcut un gest care a uimit pe toată lumea. Astfel, ea a ales să doneze întreaga sumă primită comunității din care făcea parte și care a îngrijit-o pe parcursul vieții. Maria Zlatic, o bătrână din Serbia, a locuit mulți ani într-o colibă sărăcăcioasă din munți, fără să știe că este posesoarea unei averi consistente. Povestea acestei femei sărmane continuă să uimească și acum, după ceva timp de când a ieșit la iveală. La acel moment însă, toată presa a scris despre femeia de 86 de ani care s-a îmbogățit peste noapte. Cu siguranță puțină lume a auzit de Maria Zlatic. Această bătrânică își ducea zilele într-o colibă din munți din estul Serbiei, când a aflat că a moștenit o avere impresionantă de la soțul ei, cu care nu se mai văzuse de zeci de ani. La moartea soțului, femeia a moștenit aproape $1.000.000 australieni, adică peste $700.000 americani. Dar iată cum s-a ajuns la una ca asta. Ei bine, cu mulți ani în urmă, Maria și soțul ei au emigrat în Australia. Cei doi au ajuns la antipozi în 1956, însă la scurt timp femeia a fost nevoită să revină în Serbia. Așadar, după numai un an și jumătate de când emigrase, Maria Zlatic a fost nevoită să revină în Serbia pentru a avea grijă de mama ei grav bolnavă. Anii au trecut, iar Maria nu a mai revenit niciodată la soțul ei. Soțul ei a lucrat ca tâmplar într-o fabrică și cu timpul se pare că acesta s-a îmbogățit. În testamentul acestuia a fost trecută și prima parteneră a lui de viață, Maria, care s-a ales astfel cu o parte din averea făcută de el. Cum femeia a fost obișnuită toată viața cu un trai modest, având la bătrânețe o pensie de $100, a decis că nu-i trebuie banii lui. Femeia era mereu ajutată de vecinii din sat care veneau să o ajute și care o îndrăgeau, așa că ea a decis să dea banii moșteniți sătenilor, relatează allforromania.ro.